Hai, ăla! Hai, bunica! Nu se vede cât ai... Hai că nu zic nimica. Mătruța! Ha, ha, ha. Vino și te uite și zic care e cel mai frumos. Taci din gură. Vino și uite-te la tot. Și spui. Ia. Care e cel mai frumos? Care e cel mai frumos, bunica? Faceți loc pentru cameră. Hai că vrem note, hai zi! Îmi place ăla cu dinți. Ăla? Altul, taci din gură! Altul! Care e mai frumos? Care e mai frumos? Vezi că mai e unul și acolo, vrei? Care e cel mai frumos? Deci ăla și după aia ăsta, și după aia ăla. Care e primul? Care îți place cel mai mult? Primul cel mai mult, al doilea și al treilea. Asta? Cel mai frumos? Da. Asta, dar și acela îmi place, de ceva mai urât. Aha, ai urât Bate bani la Mici. A fost original, da.